Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre faptul că în Franța primul grup de ucraineni a fost antrenat pe aeronave Alpha Jet, vorbim despre pierderile record ale Rusiei și despre cauza prăbușirii avionului F-16 ucrainean luna trecută. Forțele armate franceze au anunțat finalizarea pregătirii primului grup de piloți ucraineni care s-au antrenat pe aeronave Alpha Jet. Forțele armate franceze și-au declarat sprijinul ferm pentru eforturile militare ale Ucrainei. Franța tocmai a finalizat pregătirea primului grup de piloți ucraineni pe aeronave Alpha Jet, au spus forțele armate franceze într-un mesaj pe rețeaua de socializare X. S-a remarcat acolo că Centrul Forțelor Aeriene franceze pregătește piloți pentru a răspunde nevoilor operaționale ale Ministerului Apărării al Ucrainei din martie 2024. Forțele aeriene franceze s-au angajat să antreneze 26 de piloți ucraineni în 2 ani. Cu toate acestea, mass media a relatat că din martie au fost antrenați 10 piloți. Unii dintre ei nu zburaseră niciodată, alții aveau experiență în zborul cu avioane de antrenament L-39 Albatros. După câteva luni de pregătire în Marea Britanie, în special pentru a învăța limba engleză, în luna martie a acestui an, un grup de piloți a ajuns în Franța, unde au început pregătirea teoretică și practică. Pentru pregătirea în zbor a piloților se folosesc avioane de antrenament cu reacție Alpha Jet, modificate și transferate de către Belgia. Sunt echipate cu un tablou de bord care îl imită pe cel al avioanelor de luptă F-16. După finalizarea instruirii, piloții ucraineni, după cum s-a raportat, trebuiau să meargă la centrul de pregătire din România. În urmă cu o săptămână s-a aflat că primul grup de piloți ucraineni a început pregătirea teoretică pe avioanele de vânătoare F-16 din România, urmând ca în următoarele câteva luni să treacă la pregătirea practică. Mass media a scris că piloții din Ucraina vor pilota F-16 de antrenament furnizate României de către țările de jos. Ziua 914 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 21 septembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 640.920 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1440 de militari, 21 de tancuri, 38 de vehicule blindate de luptă, 58 de piese de artilerie și 4 lansatoare de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Care este cauza probabilă a prăbușirii aeronavei F-16 din Ucraina? Potrivit Breaking Defense, cu referire la surse care au aflat câteva detalii despre prăbușirea avionului F-16 care a ucis pilotul ucrainean Oleksiy Mez, în special că doborârea avionului ar fi putut fi cauzată de fragmente ale unei rachete rusești doborâte care au lovit avionul. Postarea notează că o versiune este că F-16 a zburat accidental printr-un nor de resturi de la o rachetă rusă interceptată și doborâtă. Aceste fragmente ale rachetei distruse ar fi putut provoca daune motorului și altor părți ale avionului F-16 sau l-ar fi ucis pe pilot înainte ca acesta să se poată ejecta. Publicația indică faptul că această versiune este cea mai probabilă având în vedere precedentele anterioare. La urma urmei, potrivit sursei Breaking Defense, Ucraina a pierdut deja 4 avioane de luptă din același motiv, între care și 2 MiG-uri 29. Sursa a adăugat că pierderile anterioare nu au atras atât de multă atenție pentru că erau luptători low cost.
Pe 29 august, o serie de ziare occidentale, citând surse, au relatat că pe data de 26 august, un avion de luptă F-16 s-a prăbușit în Ucraina. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.